Astăzi o să vă arăt cum puteți pur și simplu o să vă arăt cum pot să fac perfect run pe Super Slide. Bine, și m-am întors. O să băgăm mai întâi un meci. Mai întâi băgăm un meci. Și după aia o să facem perfect run pe Super Slide. Mama, stumble. Facem 120 de win-uri. Nu știu. Dacă vreți să fac 120 de coroane, trebuie să dați like și subscribe. Wow! Bă, soră mai proastă. Ce ai zis asta, mă? Mama! Dar și telefonul pe cameră să nu vadă ce joci. Da, tot văd. Da, dar te văd pe tine. Nu, văd. Mă văd. Hai, bă! Uitați-vă cum joacă, amici. Nu vine mai, vine la internet. Mama, nu cred că mă calific. Dar mă calific niciodată. Nu știu că s-a calificat. Din păcate, nu m-am calificat. Hai să facem stați căile. Și m-am întors. Ei, te-ai pus pe întâmplător. Nu m-am pus. Aștept. S-a făcut o toca-boca? Nu te cred. Da, de cine mi-l-a dezinstalat? Eu ți l-am dezinstalat. Nu te cred. Mă da și fac și un video. Bă, ce se întâmplă? Nu văd ce se întâmplă. Salut, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din canalul meu. Astăzi este să ne jucăm Stumble Boys și hai să dăm pe el. Stați să vă vedeți. Mama, ați văzut? Ia să dăm Să vezi. Bă, eu m-am oprit. Ce ți-a picat? Scramble. Scramble.
ți-ai pus camera? Bă, voi vedeți de unde m-a dat? Cred că se duce timpul. Am ultimul dus. Mia nu știe să face nimica. Bă! O să-i las pe ăștia să se ducă în față. 500 ce? Hai mă, uite ce tactica. Că trebuie să stai numai... Știi. Așa. Ce trebuie să stai? Mama, de captură de biserică. Dați-vă schema mea și Mihai zis că nu știu nici o schema. Chiar nu știu, încă 3 oameni. Hai, încă unul. Pierdut. Ai pierdut. Și dați numărul și subscribe și... Hai să vă arăt câți abonați am eu. Aici am 25, aici am 500 și aici am 10. Adică 235 de abonați. 25 plus 500 plus 10 mii, nu? Ca așa că stai. 10. Doar 5 mii. Bă, voi ați văzut ce bug s-a întâmplat? Ai închis filmarea? Nu-i harta mea preferată. Nu. Nu mă mai calific, tu te mă de aici. Ați văzut că nu mai calific, bro. Da, și nu se termină aici. O să închid un pic camera. Așa. O să facem un... Deci... Mă, că nu mai merge. Da, nu Am deschis camera. Acum punem și ăsta. Și ăsta. E 7% să vă pică. Să vă pice. Și aici. Aici. Skin-ul ăsta. E 52% să vă pice. Și ăsta luați gratis cu ăsta. Ăsta nu mai puteți să luați. Skin-ul ăsta nu mai puteți să luați. Skin-urile astea mai puteți să luați. Bă. Asta, da. Asta o să se lanseze în 2015. În 2025. Așa faci bani. Astea sunt gemuri. Da. Da. Și skin-ul ăsta 50%.
încă 2 ori. Să schimbăm culoarea și gata. 4% și... Eu o să dau la roata asta. Nu, o să-mi schimb numele în roșu. V-am văzut și pe voi cum să faceți numele roșu. Duceți aici, puneți de asta, 900, de asta și scrieți numele vostru. Eu o să pun așa, Mădălin. Vedeți? Nume roșu. Încă 20 de gemuri. V-am și arătat cum se urmete. Nu. Antonia, hai să ne băgăm. Hai, te rog. Văd-te! Văd! Bă, de ce am eu clasul ăsta? YouTube Mihaiu. Nu vreau asta. Da. Să vedem când începe asta. O turnee. Bă, nu există turnee? S-au terminat toate turneele? Bă, nu cred așa ceva. Bă, nu turnament, dar nu mai sunt turnee de mult.